Amara. Abi talent. Mă duc să vomit. Papuci Gucci. Dar mie îmi dai smash sau pes? Îți dau și eu micul smash. Okay. Acum să vă încolo. Salutare lume și bine ați venit la un nou videoclip de pe acest canal. Astăzi facem Smash or Pass și așa cum ați văzut și voi în thumbnail, am pe cineva juicy lângă mine, dar încă nu vă arăt și nu vă fac prezentarea. Pentru că trebuie să înțelegem împreună ce înseamnă un Smash or Pass. Smash or Pass este acel moment când simți o atracție fizică față de o persoană sau, cum ar spune Valley Spider, vrei să te bulesc în a doua întrebare. A doua întrebare. Ai vrea să te bulesc? Suntem alături aici de față cu Carmen. Faci o scurtă prezentare, te rog. Cine ești tu? De unde vii? Ce faci tu? Mau. Hei! Wow. Ok. Bună ziua! Stați așa că eu am făcut YouTube la 12 ani, nu mai știu să apar pe YouTube să... Nu face nimic. E în regulă. Cadru. 2, 3, cât? Dubla. Dubla. 2. Ok. Stai să mai așez sâțele. Reset. Sunt cum? Super mare. Sunt cap aici. Ok. O să pui asta, știu. Ok. Nu știu, vedem, aflăm. Și am uitat să vă spun, bine, probabil o să vedeți în titlu, da, este colega mea de departament. De fapt, eu sunt colegul ei de departament mai nou, dar asta este un micuț detaliu pe care am omis eu să vi-l spun. Haideți să dăm drumul la videoclip pentru că vreau să văd la câți bărbați dai tu Smash. Sunt foarte curios, foarte curios. Și eu sunt foarte curioasă dacă dai la toate fetele. E posibil. E foarte Ce posibil. mai probabil? Cine începe? Eu? Gata, foarte hârtie? Da și da. 3, 2, 1 și te-am văzut. Cine? Eu dau zicul? Bun. Clasic. Dorian Popa. Pes. De ce? E six-pack, e animal E prea pack. făcut. Nu, e bine, e foarte bine făcut înseamnă atunci când ai prea mulți muși pe tine, dar e definit, înțelegi, ca diferența dintre... Mi se pare foarte fake, foarte plastic. Dorian Popa și-a băgat acid în abdomen? E o întrebare? Se poate. Ok, am înțeles, dar cum să-i dai... Nu este pe placul meu. Ok. Bun. Rândul tău. Dacă toți suntem pe același vibe, la nivel de vedete, să zic. Așa. Ok. Și au și jucat împreună. Alina Eremia. Absolut! Smash! Fără niciun fel de întrebare. Băi, din pariu cu viața mă tot uitam așa și îmi plăcea de Aveai crush pe ea, aveam nu? crush pe ea de atunci, dar nu Și s-a nu schimbat aveai. până în prezent. E la fel, crush, maxim. Oamenii ăștia parcă nu bătrânesc. Nu mă trăiesc. Ok, Romania. Dacă ai zis de Dorian Popa că e prea făcut, vreau să zici ce zici despre Dorian. Care e opusul. Nu, hai zi. M-am făcut match pe Tinder cu el acum 2 ani. What the fuck? Ok. Da, Ce e vârstă? prea bătrân. Nu. Ce vârstă are Romania? 36, cred. Și e prea bătrân? Da. Hai mă, că nu e așa. Hai mă, lasă așa, mă. Lasă așa, nu e bătrân deloc. Mă. Da, într-adevăr. Ce foști am avut eu, nu cred că... Aoleu. Ok, rândul tău. Nu stăm bine până acum, n-a dat smash la nimeni. Ești pregătit? Da. Ana Maria Prodan. Wow. Nu mă așteptam la așa ceva, mă. Știu că nu te așteptai. Bă, e o mămică bine. Este. E o mămică bine. Te-ar conduce un pic. Unde? În La pat? fileu, așa. Fileu? Ana Maria Prodan totuși, nu mă pez, bă, nu chiar așa. Da, aș zice, da, că e un mămicuț așa mișto, dar nu, pes. Nu pot. E totuși prea pentru mine. E ok. Deci E ok. orice zboară se mănâncă. Așa e. Shelly. Bă, este foarte inteligent. Este foarte inteligent. Mhm. Dar e cu smoara. Și Și nu mă pronunț. orice poartă are o portară. Cum era aia? Deci nu? Nu, pes. Pes? Pes. Pes, Shelly. Ce pot să zic? Mai dezamăgit cu chestia asta? Tu ești. Amara.
Stai, fă-mi un pic de context. Amara, fata, băiat? Băiatul, fată? Nu știu, gen, cum se intitulează Este ea. o fată trans. O fată trans, nu era băiat trans, care s-a transformat din băiat în fată? Nu, se zice fată trans. Fată trans. PES. PES. Ok. E ok, nu mai Nu mai comentăm. Nu mai comentăm. Închidem clipul. La revedere. Nu, n-am nimic cu Amara, e super fată, n-am ce să zic. Dar nu mă atrage pe mine stilul ăsta de hau pe miau, cum ar veni, ori așa, ori așa. Da, mă rog, e ok. Zi. Tu ești. Eu sunt. Bun, m-a bălfățat un pic. Geek duș. Tu chiar nu vrei să dau smash la nimeni în seara asta. Deci, chiar nu E vrei gangul lui. Este foarte de treabă. Ok. Ne-am jucat, am băut, am... Da. S-au jucat, au băut. Mai Ce ați mai mulți. făcut? Am Ce ați fost mai multe și persoane. ce au mai făcut? Ne-am jucat bingo. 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 Pe De la bani. așa, cu ștampilă. Da. Așa, cine a câștigat? Nu mai știu. Soția lui Ghiduș, Simona. Are soție? Da, what the fuck? Sorry, Ghiduș, n-am știut, nu te băgam în așa... Crezi că se uită? Ghiduș, dacă te-ai uitat, lasă un comentariu pentru fetița asta cu care te-ai jucat, dacă îți mai aduci aminte de ea. Totuși. Da, bine. Ok, next on Dallas. Bune, deci pas. Pas atunci, ok. Lore VSN. Lore VSN este tipa care a fost așa, cu Luis, nu? Da. Sau bine, care s-ar fi presupus că a fost cu el, mă rog, Nu dăm din casă. nu dăm din casă. Nu judecăm. Nu judecăm. Ia mai arată un pic. Arată bine când e becul. Pez Lore VSN, noi, ok. Pez Lore VSN. Ok. Ești pregătită pentru idolul tău? Fire Silviu? Oh! Oh my lord! Hai să vedem. Deci până acum mi-ai dat aproape toți băieții care au Interacționat cu tine. iubite. Nu. Ok. Bine, Sabina nu e... Toată lumea știe că Sabina nu e vară sa. Ok. Sabina nu este bar. Deci, primul smash oare din această PES. seară? Ai dat PES la toată lumea. La toată Păi dacă lumea. nu-mi dai și mie un băiat singur. Ok, o să urmeze băieți singuri. Perfect. Andia. Știu, am auzit de ea, nu știu exact cum așa arată, Arată. dar arată. Știu că era... Ce cântă? Ce melodie? Știu că cântă frumos, da, dar nu mai știu ce melodie are Andia. Așa, s-a tuns acum, dar este... Arată bine, are jawline, frumos, ok. Da, mă, da, frumoasă. Frumoasă, top, magic. Magic top. Ok. Smash, am zis prima oară până acum vreun smash? Al doilea. La cine am mai zis prima Alina oară? Eremia. Oh my Jesus, păi n-aveam cum să zic la Alina Eremia pe vreodată în viața asta. Dar da, și Andia Smash, corect. Inisevi. Îi dau smash doar pentru că e înalt. Nu este neapărat genul meu. E și mai mic decât mine. Dar cine e genul tău? Diana Condurache. Diana Condurache. Vrei să ți-o și arăt? Nu, o știu pe Diana Condurache. Didi din Five Gang. Are iubit, nu? Nu mai are. S-au despărțit? De mult! Nu cu Alvarez, mă! Ok. Are acum un nou iubit, mă, nu-i la... Nu e actualitate aici. Nu știu. Are pe gagică sau ăla bărbos. Deci nu pot să mă bag între ei și o să zic PES. Deci nu pot, Spes. nu pot să mă bag peste Didi și băiatul cu barbă. Nu pot. Eu sunt, da? Tu ești. Abi Talent. Aici s-a terminat clipul. La revedere. Ce-i tu cu Abi? Mă duc să vomit. Papuci, Gucci, Mă duc să borăs. Hai mă, zi! Este groaznic. Adică e groaznic Abi Talent? Arată nașpa Abi Talent. E șucar așa, are hazul lui. Hai mă, pentru haz îi dai smash. Pentru haz?
Nota, vreau să scrieți în comentarii ce notă îi dați lui Abi Talent la Haz. Haz e bine, 10. Pe drip e bine, 10. Pe cântat poate bine și acolo. Deci, El este fan Abi și vrea să mă inducă în această, să mă ducă cu totul în această lume a nu știu ce cântă, gen trep. ascult trap, sunt consumatoare de trap și chiar nu. Ok, deci trep. Smash sau PES? Mare pes. Ok. Ne întoarcem la TikTokerițe. Bun, nu e oricum ultima persoană, cred. O știi pe Andreea BLD? Țară. Mă, cine sunt fetițele astea? E Andreea. Are mulți urmăritori, adică e pe care trebuie Măi, să știi. fata asta nu era tipa cu nu știu ce promovare la Păcănele, da, Păcănele. și da. și a luat beef cu mai mulți youtuber, tiktokeri astea? Da. Andreea BLD. În afara faptului că e blondă și mie îmi plac blondele, Să știam, da, am pus acolo. nu văd nimic altceva interesant la ea, nu știu. Sunt rău, bă, sunt foarte rău, dar gen chiar nu pot să mint. Deci nu pot să dau smash numai pentru faptul că e albă, efectiv, cum îmi place mie în cap. Nu. PES, e ok. PES, nu pot. Nu pot. Bun. Am ajuns practic la a doua întrebare, Carmen. Dai să mă uit pe listă. Îi dai smash ori PES persoanei cu care te afli la această cameră? Pisica? Nu. Eu. Dai smash sau PES? E ultima întrebare. Depinde Adică depinde de circumstanțe. Aoleu. Adică ce se întâmplă? În ce circunstanțe? Depinde cum mă întorc acasă. Deci? Depinde ce cameră să dormi. Ok, deci n-am auzit un nu, n-am auzit un da până acum, deci am nevoie de un răspuns final, Carmen. Nu mai lungi situația, zi ce ai pe suflet. Aș pune una pe sufletul tău, dar nu cred că e chiar oportun. Zi-mă, smash sau PES? Un mic acolo, un mic smash. Ok, bun. Păi cam atât a fost videoclipul, nu? Cred că... Da, mie îmi dai smash sau PES? Păi m-ai Stai un pic. întrebat? Păi te-am întrebat acum. Păi depinde cum mă întorc și eu acasă. Depinde ce circunstanțe te găsesc. Și ce Și eu acolo micul smash îți dau și eu, da. Îți dau și eu micul smash. Ok. Acum să voi încolo. Cam asta a fost și videoclipul de astăzi. Dacă vreți să mai vedeți videoclipuri de genul cu colega de apartament Carmen, îmi spuneți în comentarii, iar eu o să fac tot posibilul ca această personalitate să ajungă cât mai mult în obiectivul vostru și la voi în telefoanele voastre pe care vă uitați. Eu am fost Andrei, a fost Carmen. Dacă ne vreți să ne dați și un follow pe Instagram, noi vă primim foarte bine și acolo. V-am lăsat și v-am pupat. Pa!